Lecții de stil cu Irina Țârdea pe Iris TV. All night long, I don't like that. Don't you like slow? Make it one slow. All night long, I don't like that. Don't you like slow? Make it one slow. All night long, I don't like that. Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a lecțiilor de stil cu voi, Irina Țârdea, aici în salonul Iris TV. Rămâneți cu mine pentru că imediat vom afla care sunt tendințele primăvară-vară 2022. Cred că se înțelege deja că va fi o pată de culoare, deci rămâneți cu mine. Sunteți pregătite pentru această vară 2022? Va fi incendiară, plină de culoare. A spune că protagonistul acestei veri va fi culoarea galben. Rochițe elegante, un stil destul de vintage, așa că, doamnele mele, haideți să mergem să facem o curățenie, un restyling în lucrușoarele noastre și să mergem chiar să facem și o vizită la bunici, pentru că stilul vintage și pata de culoare, galben, roșu, albastru, roz, vor fi protagoniștii acestor veri.